Revin de aici din Parlamentul României cu alimentația de astăzi a parlamentarilor membri în birou permanent. Un sandwich cu piept de pui, generos, nu cum primesc copiii la școală, corn fără niciun Dumnezeu, fără lapte. Iar ca desert e în program o amandină. Alimentele astea sunt gratuite. Să nu vă imaginați că plătește vreun membru al biroului permanent, plătiți voi, românii. Am început să postez aceste materiale pentru ca voi să vedeți ce se întâmplă cu banii voștri și să vedeți că PSD-ul se laudă că a mărit alocația de hrană. PSD-ul și prietenii PSD-ului din spitale. Uitați, dacă domnul Sereș-Deneș își așteaptă amandina, gândiți-vă ce a făcut domnul Sereș-Deneș în afară de declarații pentru autonomie aici în Parlamentul României. Și dacă eventual serviții domnului Sereș-Deneș, că așa ar trebui toți românii să facă, această amandină în cap, când ministrul propus de el propune o strategie națională în altă limbă. Și nu e doar el, sunt toți membrii biroului permanent, în condițiile în care la micul dejun în spitale se primește gem cu unt. Și atât. Ăsta este micul dejun al românilor. Al parlamentarilor, gratuit, repet. Asta primesc ei la fiecare ședință, că sunt obosiți săracii de atâția kilometri parcurși, de atâtea ore petrecute, de atâtea ședințe făcute. Dați mai departe acest material.